Salutare dragilor! Cu această ocazie vreau să vă arăt un apartament un pic mai diferit decât cu ce sunteți obișnuiți. E un apartament pe 2 nivele și jumătate. Haideți că vă arăt despre ce e vorba și vă explic din mers că e mai ușor de reținut. Deci aici este intrarea. Deci în momentul în care intri, ești într-un holuț din acesta cu scări. Și pe partea stângă ai cuier, adică aici poți să pui hainele foarte frumos chiar după ce ai intrat. Dar asta e intrare și acum urcăm pe acest culoar, sunt scări din lemn după cum vezi și ajungem în acest living mare cu bucătărie. Asta este living, acolo este bucătăria, acolo e balcon, aici este canapea cu ceva mobilă. Bine, au plecat de foarte puțin timp chiriașii anteriori și nu e foarte ordine acum, dar pentru momentul în care te vei muta aici va fi ordine. Și disciplină și va fi în regulă și curat. Și mobilele updatate și totul făcut ok. Și aici este o terasă mare și spațioasă. Foarte însorită, după cum vezi. Ia să mergem noi puțin. E un apartament pe 2 nivele. Deci de aici living cu dormitor, mergem imediat în dormitor și cu bucătărie și sus încă o cameră mare. Zic și jumătate pentru că ai văzut că intrăm, am intrat jos, am urcat scări ca să ajungem acolo. Bun, aici este partea de living. Este ora 6:30. Deci dacă este soare aici înseamnă că suntem pe partea vestică. Pentru că soarele e acolo și fața mea e aici și după cum vezi, abia mă uit la soare. Că la el mă pot uita, dar la tine ba. Intrăm înăuntru din nou. Și îți arăt mai departe. Deci partea de living, aici e o băiță, baie cu cadă, cu mașină de spălat, cu tot ce ai nevoie, etc., inclusiv un geam acolo, deci aerisire naturală. Aici este partea de bucătărie, centrala termică, frigider, congelator la gaz, cuptor și corpuri de bucătărie plus alte electrocasnice, una alta. Aici sunt scările care merg sus, unde vom merge imediat și aici este dormitorul cu pat matrimonial. Și aici ai mobilă stânga și în dreapta patului cu dulapuri așa. În dreapta, aici cum intri, e acest șifonier dulap pentru haine. Ok? Și din acest dormitor ai acces într-un balconaș. Pretty cute. 3 metri, 2 metri, între 2 și 3 metri. Aici. Și chiar în față, aici, este loc de parcare. Locul chiriașului, locul celui care va sta în acest apartament, loc de parcare. Dacă ai nevoie de el. Dacă nu, o să fie gol acolo. Bun. Am ieșit din balcon, am intrat în dormitor și am ieșit și din dormitor înapoi în acest living și urcăm acum pe scări. Și astea sunt scări din lemn, dar cu structură de metal. Și astea nu se aud așa scâți. Dar ajungem aici unde pe jos e podea de lemn, după cum vezi. E o mansardă, da, o încăpere din mansardă, că ăsta e acoperișul. Și e larg. Spațiul ăsta este larg, după cum vezi, canapea, dulapuri. Bine, astea au fost mutate aici pentru că s-a zugrăvit, dar astea se aranjează după buna plăcere. Fotoliu, alte lucruri care pot fi sau nu scoase din locul acesta. Și aici sus ai această băiță. E o băiță și asta are geam de aerisire, dar e mai simplă. Cumva baia de serviciu aici nu poți face duș, nu poți face baie. Dacă vrei să te speli la robinet. Ok. Și da, totuși e mare și spațioasă pentru ce are de oferit. Ok. Aceasta este cea de-a doua, baie de sus. Deci acesta este apartamentul pe care am vrut să ți-l arăt. Este în zona străzii Câmpului. Este o casă mare,
După cum ai văzut, are intrarea este direct adică din fața casei, are un demisol la care se intră de afară și partea asta unde se intră, deci e separat, nu ai nicio legătură cu cine stă la demisol sau cine stă pe lângă în alte, mă rog, la demisol, că e o casă, la demisol stă cineva și asta e un apartament separat. Da. Pentru mai multe detalii, contactează-mă ca să pot să ți le ofer. Îți doresc succes în căutările tale, să-ți găsești locul potrivit, ăla care te face să te simți ca acasă. Ok? Până data viitoare, cius! Peace! Sănătate în pandemie și doar de bine. Ciao!